loving this heartbreak, you know. Ultima oară a rămas ceva nespus. Am rămas cu regret pe care încerc să le ascund. Ultima oară eram prea tineri, n-am știut cât o să doară, cât o să doară. Pulsul crește mult prea mult, că nu mai simți nimic din tot ce am avut. Dar mai vreau doar un minut. Inima mea a rămas la tine. Sufletul meu plânge iar, plânge după tine. Inima mea a rămas la tine. Sufletul meu plânge iar, plânge după tine. Ultima vară am greșit atât de mult. Ne-am promis n-o să iert, n-o să las totul în trecut. Dar toamna e amară, aprinde dorul la mult. Care o să doară, care o să doară. Pulsul crește mult prea mult, că nu mai simți nimic din tot ce am avut. Dar mai vreau doar un minut. Inima mea a rămas la tine. Sufletul meu plânge iar, plânge după tine. Nu mai fug de sentimente, de când ne-am cunoscut, ne-am tot găsit, ne-am tot pierdut. Două inimi dependente care vor tot, dar se ascund. Inima mea a rămas la tine. Sufletul meu plânge iar, plânge după tine. Din tot ce ai, pentru tine orice, doar tu poți să-mi dai dragoste. Eu am făcut primul pas, iar eu îți promit că nu am să te las. Voi intra pe ușa ta, iar eu te voi aștepta. Eu sunt Ana Maria Farmacia. La 25 de ani de Carrefour îți dublăm motivele de bucurie. Îți citesc gândurile. Ce să gătești? Ce să mai iei? Bababibum! Vino la noi și ai sute de produse la ofertă 1+1 gratis. De exemplu, până pe 12 mai, la 2 bucăți cumpărate ai roșii sherry 500 de grame la 17,99 lei. În plus, ai pulpă de porc pentru gătit 100 de grame la 1,69 lei. Carrefour, te bucuri de tot ce e mai bun. Probleme cu geamuri auto? Intră pe parbrize.ro și alege cel mai apropiat centru de parbrize Pilkington. Dacă ai asigurare casco, deschidem dosarul de daună și schimbăm parbrizul direct la Pilkington. www.parbrize.ro. Parbrize Pilkington. Peste pigmentare, cupe roză, acnee, ten sensibil, simți că nu mai ai controlul tenului tău? Specialiștii Gerocosen, brand românesc cu 35 de ani de experiență, au creat pentru tine cosmetice speciale pentru tenul sensibil cu probleme. Având formule inovatoare cu niacinamidă și peptide, gama Gerocosen Sensitive are eficiență optimă pentru ca tu să te bucuri de un ten luminos și neted. Cosmeticele Gerocosen Sensitive sunt disponibile în magazine, farmacii și online pe gerocosen.ro.
o intrare spectaculoasă, ca experiențele mele în Kaufland Card Extra. Ale tale cum sunt? Câștigă premii extra și premiul cel mare, o Dacia Bigster. Kaufland, ieftin și bun! Până o să poți să ridici coletul de la covrigăria din colț, îl ridici din cel mai apropiat Altex. Bucură-te acum de 15% extra la aspiratoarele Kerher selectate. Intră acum în aplicația Altex sau vină în magazine și activează oferta pe baza codului QR. Altex. Faci comanda online și o poți ridica din ce magazin vrei tu. Detalii în regulament. La Kaufland tăiem inflația cu promoții care țin o lună întreagă. Unt ca clasic 7,45 lei, Iacob Stassimo 26 de lei 99 și Aqua Carpatica plată 3,69 lei sticla de 2 litri. Plus alte 500 de produse cu prețuri mai mici toată luna. Kaufland. Ieftin și bun. Vara 2026 începe în Turcia cu Carpaten Turism. All inclusiv, plaje largi și hoteluri pentru toată familia. Zboruri charter din 15 orașe din România. Alege Antalya, Bodrum sau Capadocia. Folosește codul PROFM100 și ai 100 de euro reducere la pachete de peste 2000 de euro. Intră pe carpaten.ro sau rezervă în agențiile din toată țara. Carpaten Turism. De 30 de ani călătorim împreună. Mai mult stil la un preț mai bun. La Motivo, reduceri de până la 25% pentru cumpărături de minimum 429 de lei. Rochii care atrag priviri, genți care completează look-ul, costume perfect croite și pantofi care definesc stilul. Profită de ofertă până pe 13 mai pe site și în aplicația Motivo. La 25 de ani de Carrefour îți dublăm motivele de bucurie. Îți citesc gândurile. Ce să gătești? Ce să mai iei? Bum! Vino la noi și ai sute de produse la ofertă 1+1 gratis. De exemplu, până pe 19 mai, la 2 bucăți cumpărate ai persil 2,25 litri la 89,90 lei, balsam Cocolino 1,45 litri la 23,99 lei și scutece chiloțel Haggis la 71,99 lei. Carrefour. Cine a zis că nu poți dansa în secțiunea de comentarii? Follow Pro FM pe Instagram, Facebook și TikTok.
așa câteodată. Și atunci când în lume voi pleca, să nu uit să mă întorc acasă. DGFM. Always say you love me, but you always make it all about you. Especially when you've had a few. Oh yeah. All the things I heard from your ex, now they make a whole lot of sense. Already feel bad for you next to have to put up with you. Oh yeah. Worked on myself, open my eyes. You hate my friends, turns out they were right. It takes two to make it all go right. But with you, it's always my fault and your short views, just like a time bomb. And I think you should take a second just to look at your reflection, baby. Maybe you're the problem. Okay, you see a pattern, your point of view. Gotta go backwards. You should take your little finger and just point it in the mirror, baby. Maybe you're the problem. You should take your little finger and just point it in the mirror, baby. Maybe you're the problem. Ego always doing the most. Out of touch and not even close. Drama always follows you home, but I won't be waiting no more. Worked on myself, open my eyes. You hate my friends, turns out they were right. It takes two to make it all go right. But with you, it's always my fault and your short views, just like a time bomb. And I think you should take a second just to look at your reflection, baby. Maybe you're the problem. Okay, you see a pattern, your point of view. Gotta go backwards. You should take your little finger and just point it in the mirror, baby. Maybe you're the problem. Nu știu cu cine se ceartă Eva Max pe piesa asta, cred că cu un potențial iubit sau cu iubitul, mă gândesc, dar ascultând versurile îmi imaginam așa, că tot vorbeam înainte de politică și de președintele Nicu Șordan, îmi imaginam cum a decurs întâlnirea de zilele trecute a prim-ministrului Bolojan cu președintele la Cotroceni. Chiar am zis că mi-ar fi plăcut tare mult să fi fost o muscă pe perete acolo în birou de la Cotroceni să-i aud, dar aș auzi astfel de replici. Bă, te gândi, poate tu ești problema, adică mai uită-te și tu în oglindă la tine și evaluează-te. Poate tu ești problema. Nu știu cine, cui ar putea să îi da replica asta, dar oricum, ar putea fi. Hai să lăsăm politica deoparte, că ne-am săturat și măcar în weekend să luăm o pauză, să respirăm adânc și să nu ne mai gândim la problemele țării, le lăsăm pentru luni, să ne gândim la cum putem să ne facem weekendul mai frumos. Și aș fi foarte curios să știu cum îți faci tu weekendul frumos, așa că propun, pentru că e trecut de ora 15 și deja am făcut o tradiție ca după 15 să facem prezența la DGFM, prezența de weekend, asta îți propun să facem. 0774 601 601 e numărul de WhatsApp, unde, ca de obicei, aștept mesajul tău cu nume, prenume, locație, stare de spirit, bineînțeles, și planuri de weekend. Ce faci tu? Cum te simți? Dacă ai plănuit să îți petreci sâmbătă pe undeva sau stai din contră acasă, pe terasă sau pe fotoliu liniștit, asculti radio, bei ceva și te relaxezi. Orice ai face și de oriunde ai ascultat DGFM, încă o dată 0774 601 601. Aștept mesajul tău. Și până le citim, vă aduc Emma, Noaptea, JP Cooper cu Maliko, All This Love și Gwen Stefani, chiar acum Rich Girl, ca să știi. See
black and brown. Original track and ting. You know you can't buy these things, no. See Stefani and the Lamb. I rock the fetish people, you know who I am. Yes, we got the style that's wicked. I hope you can all keep up. We climbed all the way from the bottom to the top. Now we ain't getting nothing but love. Who's a rich girl? Na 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 na. See, I have all the money in the world. If I was a wealthy girl, make it test me, impress me. My cash flow will never ever end. 'Cause I have all the money in the world. If I was a wealthy girl. DGFM. Din tot ce ai, Pentru tine orice doar tu poți să-mi dai. dragoste, Eu am făcut primul pas, iar eu îți promit că nu am să te las. voi intra pe ușa ta. Eu te voi aștepta. Eu sunt Ana Maria Farmacia. La 25 de ani de Carrefour îți dublăm motivele de bucurie. Îți citesc gândurile. Ce să gătești? Ce să mai iei? Baba de bum! Vino la noi și ai sute de produse la ofertă 1+1 gratis. De exemplu, până pe 12 mai, la 2 bucăți cumpărate ai roșii sherry, 500 de grame la 17,99 lei. În plus, ai pulpă de porc pentru gătit, 100 de grame la 1,69 lei. Carrefour, te bucuri de tot ce e mai bun. Orice plan are muzica lui. Dacă planul e să îngrijești ușor gazonul, la Dedeman ai coasă electrică Grünman 1000 de W la doar 299 lei. În plus, cu ING Credit Card plătești în 6, 9 sau 24 de rate fără dobândă în funcție de valoarea achiziției. Detalii pe ing.ro sau în orice ING Office. Dedeman, dedicat planurilor tale. Tot ce trebuie să știi despre bani este explicat în ABC Financiar, o conversație necesară despre știința de a converti capitalul în progres. În fiecare luni, miercuri și vineri la DGFM, împreună cu Unicredit Bank. Știința banilor este pusă în valoare pentru siguranța viitorului tău. Ca să știi. Kaufland Card este acum Kaufland Card Extra. Activează cupoanele Extra pentru super reduceri, scanează Kaufland Card Extra la cumpărături și adună puncte extra cu care activezi sute de produse la un ban. Este atât de simplu. Kaufland Card Extra. Extra ieftin și extra bun. Probleme cu geamuri auto? Intră pe parbrize.ro și alege cel mai apropiat centru de parbrize Pilkington. Dacă ai asigurare casco, deschidem dosarul de daună și schimbăm parbrizul direct la Pilkington. www.parbrize.ro. Până o să poți să ridici coletul de la covrigăria din colț, îl ridici din cel mai apropiat Altex. Bucură-te acum de 15% extra la aspiratoarele Kerher selectate. Intră acum în aplicația Altex sau vino în magazine și activează oferta pe baza codului QR. Altex. Faci comanda online și o poți ridica din ce magazin vrei tu. Detalii în regulament. La Kaufland tăiem inflația cu promoții care țin o lună întreagă. Unt ca clasic 7 lei 45, Iacob Stasimo 26 de lei 99 și Aqua Carpatica plată 3 lei 69 sticla de 2 litri. Plus alte 500 de produse cu prețuri mai mici toată luna. Kaufland. Ieftin și bun. Drepturile și libertățile fundamentale ale omului sunt garantate doar în democrație și sunt baza valorilor europene. Every time I wake, I can see her dress hanging on the back of the door. I feel like it's staring me down, so I look to the floor. Every time I move, tripping on your shoes. Every time I open a drawer, I let the skeletons out, and we dance through the hole. I got all this love, nothing to do with it now.
ce iubește lasă. Când ți-e lumea cea mai scumpă, poți să pleci, dar să nu stai, nu. Du-te unde du-te lasă. Dacă dragostea e ură, sigur nu mai ești acasă. Dacă inima nu simte, dar pleacă, du-te, lasă, lasă. Gânduri și secrete când apare noaptea, aruncate undeva când apare noaptea. Amintirile pot fi ciudate data și ne fură noaptea, când ne fură noaptea. Gânduri și secrete când apare noaptea, aruncate undeva când apare noaptea. Amintirile pot fi ciudate data și ne fură noaptea, când ne fură noaptea. Dacă ce iubește lasă, iar liniștea e surdă, poți îmbrățișa tăcere, chiar dacă rămâne urmă. Dacă și tăcerea e urlă, n-ai iertat până la capăt. Minte câteodată și nu mai poți, nu mai știi, nu mai vrei. Gânduri și secrete când apare noaptea, aruncate undeva când apare noaptea. Amintirile pot fi ciudate data și ne fură noaptea, când ne fură noaptea. Gânduri și secrete când apare noaptea, aruncate undeva când apare noaptea. Amintirile pot fi ciudate data și ne fură noaptea, când ne fură noaptea. Mai avem un pic până diseară, până la noapte. Hai să nu devenim nostalgici așa pe lumină. În schimb, avem lucruri de făcut. De pildă să citim mesajele venite pe WhatsApp la 0774 601 601. Îți propuneam să facem prezența de weekend aici la DGFM și îți mulțumesc că ai intrat în acest joc. Hai să începem. Valentin spune: îl vrem pe domnul Bolojan premier. Păi, Valentine, cred că nu ești singurul care are această dorință și eu zic să nu spunem niciodată, să nu spui niciodată, știi? Că s-ar putea să nu se știe. Da, mai e mult până departe, s-au întâmplat lucruri săptămâna asta, vorbeam și înainte. Ce sper eu este că această negură, să-i spunem așa, pe care am văzut-o săptămâna asta, va fi înspre bine și va fi o lecție și poate că e începutul unei reforme, să spunem, în ceea ce privește politica românească. Bun, gata cu politica. Trecem mai departe. Ne salută cineva care nu se prezintă, dar îi transmitem salutări înapoi ascultătorului nostru. Salut, Gabi, eu mă relaxez făcând rebus, spune Marius din Oradea. Da, e bine să știi că și eu am început, cred că de anul ăsta mi-am cumpărat niște rebusuri, niște integrame și este relaxant și decât să stai să scrollezi, că stăteam, recunosc, foarte mult pe TikTok. L-am dezinstalat de vreo câteva luni de zile și mai fac lucruri mai bune, mai sănătoase pentru creier în loc și printre care fac și rebus. Ca pe vremuri, dar e fun, e bine, e mult mai sănătos pentru minte. Avem un ascultător care se relaxează pe bancă în parc, îl salutăm, mi-a trimis și o poză. Francisc lucrează, e în seră sau în solar, nu-mi dau seama ce e acolo, cred că sunt niște răsaduri, spor la treabă să ai, Francisc, și mulțumim că ne asculti. Cum altfel să mă simt decât minunat, am alături cei mai faini oameni, adică DGFM, mai am aproximativ o oră de muncă, după care concediu pentru concertul Metallica de miercuri, spune Cosmin din Bavaria. Mamă, te invidiez, am înțeles că vin băieții de la Metallica și în România, sper că nu vorbesc prostii, dar am ascultat niște colegi, am tras cu urechea la o discuție zilele trecute. Hello, aici Ati din Timișoara. Misiunea de astăzi este să tund iarba în curte și la stradă, iar pe urmă trebuie rânduită puțin grădina, pentru că în cursul săptămânii nu prea e timp, iar toate se adună pe weekend. O zi minunată vă doresc tuturor. Da, măi, știu, eu tot dau aici încolo și încoace cu relaxarea de weekend și e bine să ne și relaxăm, dar adevărul este că dacă suntem prinși în timpul săptămânii, mai trebuie să rezolvăm din
lucruri și în weekend. Important este să avem așa o balanță. Nu să ne irosim, ca să zic așa, weekendul doar muncind, ci să găsim combinația perfectă și să reușim să ne și odihnim. Salutare, vă ascult din Germania, la Köln, conduc, îmi face ziua mai frumoasă, la mulți ani iubitei mele, Dana, spune Costin din Ploiești. Salutare, Costin, îi urăm și noi la mulți ani Danei și ție drum bun. Bună, sunt pe terasa casei, cafea, limonadă, dulciuri, radio, DGFM, spune Andreas din Oradea și eu zic că e combinația ideală. Bună ziua, DGFM, Hristos a înviat, vă ascult din Brusturi, Târgu Neamț, aici plouă, important e să avem soare în suflet, vă îmbrățișez. Zaharia Vasilica, salutare și sunt întru totul de acord cu tine, ce contează dacă mai plouă afară când în suflet e soare. Bună ziua, DGFM, eu vă ascult cu plăcere zi de zi, acum nu prea am ce face, fiind și weekend, dar indiferent de ziua săptămânii, îmi face plăcere să vă am ca și companie. Doamne ajută și pe mai departe, Răzvan din Pitești, eu cred că e ideal să n-ai ce face, că tot vorbeam de muncă. Trebuie să ne luăm luxul ăsta, să ne permitem să n-avem ce face, efectiv. Să stăm degeaba. E un lux pe care ar trebui să ne-l luăm uneori. Sudoku îți place? Mă întreabă Marius din Oradea. Nu-mi place că nu-mi plac cifrele. Iată, recunosc, oficial, pe post. Nu mă împac cu astea, cu tot ce ține de cifre. Am avut din școală un soi de alergie, deci nici Sudoku nu-mi place. Soția mea e mare fană Sudoku, a încercat să mă convingă că e fan, dar pe mine nu m-a prins. Bună, Gabi, am pierdut un meci, dar nu o bătălie. Hai Corvin, nu spune Viorel din Tâmpa. Măi, Viorele, suntem calificați, așa că nu ne mai supărăm. Salutare din Dijon, Franța. Turul 2 Bolojan, zice Lucian. Da, concertul va avea loc pe Arena Națională din București. Uite că ziceam de Metallica. Mulțumesc tare mult pentru mesaje. Mai avem mesaje și sunt recunoscător că mi-ați dat atât de multe, dar trebuie să mai ascultăm și un pic de muzică, că am vorbit prea mult și trece viața pe lângă noi și playlist-ul pe lângă noi. Eagle Eye, Cherry, Save Tonight. Imediat am și 24K Golden, Mood și chiar acum Calvin Harris, Disciples, How Deep Is Your Love la DGFM, ca să știi, mersi de mesaje. Salut, sunt Vă Motanți. Hei, salutare, sunt Tina. Salut, suntem Carlos Dreams. Hei, salutare, sunt Andra. Ascultă-i la DGFM. Ei sunt muzica ta. Ca să știi. I want you to breathe me. Let me be your air. Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? Is it like the ocean? Pull me closer again. How deep is your love? How deep is your love? Open up my eyes and tell me who I am. Let me in on all your secrets. No inhibition, no sin. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? Is it like the ocean? Pull me
Cherry, Save Tonight la DGFM, 15 și 54 de minute, ceea ce înseamnă că în 6 minute de acum Alexandra Grigoriță vine cu informații noi și am zis eu că gata cu politica pe astăzi, dar la știri, știți cum e, trebuie să vorbim despre evenimentele importante care se întâmplă în țară și nu numai. Deci tot despre politică, în principiu vom vorbi, pentru că se întâmplă lucruri pe scena asta și la sfârșit de săptămână. Tot la fix, Alexandra Grigoriță ne spune și de ce există o alertă de călătorie în Belgia, dar vine, bineînțeles, și cu alte subiecte. Teddy Swims pe final de oră, Mr. Know-It-All, după care știri, cum ți-am spus, și noi ne auzim pentru încă o oră aici la DGFM, ca să știi. Mai mult stil la un preț mai bun. La Motivo, reduceri de până la 25% pentru cumpărături de minimum 429 de lei. Rochii care atrag priviri, genți care completează look-ul, costume perfect croite și pantofi care definesc stilul. Profită de ofertă până pe 13 mai pe site și în aplicația Motivo. La 25 de ani de Carrefour îți dublăm motivele de bucurie. Îți citesc gândurile. Ce să gătești? Ce să mai iei? Bum! Vino la noi și ai sute de produse la ofertă 1+1 gratis. De exemplu, până pe 19 mai, la 2 bucăți cumpărate ai persil 2,25 litri la 89,90 lei, balsam Cocolino 1,45 litri la 23,99 lei și scutece chiloțel Haggis la 71,99 lei. Carrefour. O baie de revistă începe cu o vizită la Brico. Până pe 13 mai găsești set vas de toaletă cu rezervor Kentia, fără margine interioară, cu efect de vortex, la doar 649 de lei. Și cabină de duș cu hidromasaj Brisca de 90 pe 90 de centimetri, la doar 999 de lei. Ai nevoie de ajutor cu transportul și montajul? Apelează cu încredere la...
Astăzi, pe DigiSport 1, Universitatea Cluj se duelează cu Rapid în Superliga, în direct de la ora 21. Iar mâine, Barcelona și Real Madrid te invită la o nouă ediție de El Clasico de la ora 22, în direct la DigiSport 1. Să faci tu micile cumpărături pentru casă este o formă de dragoste. Iar pentru asta, cu Penny Card ai Roni, hrană uscată pentru câini, 10 kg, produs 3 euro, la 25,99 lei și 20% reducere la monorolă și prosoape de bucătărie Penny. Ofertă valabilă în perioada 6-12 mai 2026. Penny. Economisim bani, nu dragoste. Peste pigmentare, cupe roză, acnee, ten sensibil, simți că nu mai ai controlul tenului tău? Specialiștii Gerocosen, brand românesc cu 35 de ani de experiență, au creat pentru tine cosmetice speciale pentru tenul sensibil cu probleme. Având formule inovatoare cu niacinamidă și peptide, gama Gerocosen Sensitive are eficiență optimă pentru ca tu să te bucuri de un ten luminos și neted. Cosmeticele Gerocosen Sensitive sunt disponibile în magazine, farmacii și online pe gerocosen.ro. Până să ai livrare în 2 la restaurant, ai la Altex. Poți alege livrare cu 2 oameni până la tine în casă. În plus, preluăm gratuit electrocasnicele vechi pe care nu le mai folosești. Acum ai mașină de spălat rufe Whirlpool 8 kg cu 350 de lei reducere la 1549,9 lei și mașină de spălat vase încorporabilă Whirlpool 14 seturi cu 400 de lei reducere la 1899,9 lei. Altex. Livrăm cu 2 oameni, fără bătăi de cap la livrarea produselor voluminoase. O intrare spectaculoasă, ca experiențele mele în Kaufland Card Extra. Ale tale cum sunt? Câștigă premii extra și premiul cel mare, o Dacia Bigster. Kaufland. Ieftin și bun. Ora 16, Alexandra Grigoriță ne aduce știrile. Bun găsit, Ilie Bolojan acuză PSD că a încercat să transforme Partidul Național Liberal într-un breloc. Grecia vrea să introducă inteligența artificială în Constituție, detalii în jurnal și mâine vremea se menține instabilă, mai ales în partea de est a țării. Ascultați știrile DGFM. Socialdemocrații au vrut să transforme PNL într-un breloc. Prin decizia de a intra în opoziție, partidul și-a recâștigat demnitatea, a declarat premierul interimar într-un interviu pentru ProTV. Ilie Bolojan a subliniat că PNL va consolida colaborarea cu USR și celelalte formațiuni de centru-dreapta, dar o nouă colaborare cu PSD nu mai este posibilă. În plus, premierul a avut și un mesaj ironic pentru Lia Olguța Vasilescu. Partidul Național Liberal a decis într-un for de conducere ceea ce are de făcut, dar când doamna Vasilescu citește statutul PNL și îți dă sfaturi, vă dați seama, am provocat-o să citească statutul PNL, ar trebui să faci invers, că lucrurile sunt cât se poate declare. Partidul Național Liberal a fost evaluat din punctul meu de vedere greșit de PSD, care l-a dorit un breloc prin votul pe care l-a dat acest partid, de 3 ori. Inclusiv prin votul fără echivoc care l-a dat după moțiunea de cenzură, practic și-a recâștigat respectul de sine și agățatul de putere nu este cea mai mare miză pentru partidul nostru. Între timp, președintele PSD București, Daniel Băluț, a lansat un nou atac la adresa premierului interimar Ilie Bolojan. Liderul social-democrat a declarat că lucrurile nu au cum să meargă mai bine când un om se leagă cu lanțuri de scaun, făcând referire la refuzul lui Bolojan de a renunța la funcția de premier după căderea guvernului prin moțiune de cenzură. Daniel Băluț a acuzat lipsa dialogului în actuala conducere și a susținut că în România funcționează un aparat de propagandă care promovează ura și elimină vocile critice la adresa premierului interimar. Atenție, dacă aveți zboruri programate spre sau dinspre Belgia, Ministerul Afacerilor Externe avertizează că o grevă națională anunțată pentru data de 12 mai va perturba grav transportul aerian. Călătorii sunt sfătuiți să verifice starea curselor pe site-ul aeroportului din Bruxelles înainte de a pleca spre terminal. În caz de urgență, românii pot contacta Ambasada României la Bruxelles. Grecia vrea să introducă inteligența artificială în Constituție, mai exact premierul de la Atena vrea ca noua lege fundamentală a țării să prevadă clar că inteligența artificială trebuie folosită, citez, în slujba libertății individului și nu a prosperității societății. În plus, unii experți constituționali din Grecia susțin chiar că tehnologia trebuie să fie obligată prin lege să servească democrația. Cu detalii, Roxana Horchidan.
Potrivit presei elene, Atena încearcă să creeze un model juridic nou într-un context în care inteligența artificială schimbă deja economia, piața muncii și administrația publică. În plus, FMI estimează că aproape 40% dintre locurile de muncă din economiile dezvoltate vor fi afectate de AI în următorii ani. Astfel, Grecia susține că regulile trebuie stabilite acum, înainte ca tehnologia să avanseze mai repede decât legislația. Iar în acest context, guvernul de la Atena susține că următorul pas este introducerea unor garanții constituționale pentru folosirea inteligenței artificiale. Pe lângă capitolul dedicat tehnologiei, reforma constituțională din Grecia include și alte schimbări importante. Extinderea votului prin corespondență, creșterea perioadei de școlarizare obligatorie și interzicerea taxelor retroactive. Procesul va dura însă ani și are nevoie de voturi în 2 legislaturi succesive. Cristian Chibuș a pregătit jucătorii pentru confruntările cu Lazio, are detaliu Ovidiu Pețenghea. Pentru Inter este primul meci în calitate de campion a Italiei, astăzi de la ora 19 contra lui Lazio, după ce în etapa precedentă a reușit să o învingă pe Parma cu 2-0 și să-și adjudece titlul matematic. De cealaltă parte, Lazio este pe locul 8 în campionat. Se gândește mai mult la meciul de săptămâna viitoare, contra lui Inter în finala Cupei Italiei. Pe 13 mai, tot pe Olimpico din Roma, cele două echipe se întâlnesc în ultimul act al competiției. La Milano, echipa antrenată de Cristi Chivu, Inter a reușit să câștige fără emoții scor 2-0 în campionat contra lui Lazio. Lautaro Martinez și Boni au fost marcatori. Mâine va ploua în jumătatea de est a țării, iar spre seară vor fi averse și la munte, dar și pe arii restrânse în Moldova, Muntenia și Transilvania. Izolat vor fi cantități de apă de peste 20 de litri pe metru pătrat și condiții de grindină. Temperaturile maxime se vor încadra între 17 și 28 de grade, cu cel mult 22 în capitală. Atât pentru moment. La știri este ora 16 și 5 minute. Rămâneți cu Gabi Cândea. Aici sunt. Mulțumim, Alexandra, pentru informații. Încă o oră. Mai stăm împreună pe DGFM și v-am pregătit și ora asta, bineînțeles, muzică bună și Imza Fire imediat. Vine și Shakira și chiar acum Charlie Puth, Selena Gomez, We Don't Talk Anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just heard you found the one you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even after all this time I still wonder why I can't move on just the way you did so easily. Don't wanna know kind of dress you're wearing tonight. If he's holding on to you so tight, way I did before. I overdosed. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. Don't wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. Like we
dress you're wearing tonight. If you're scamming it to you just right, the way I did before. I overdosed. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my frame. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? We don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. Just you and tonight. It's all to you so tight. Way I did before. We don't talk anymore. Sure, your love is a game. Can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. BGFM. Ay, palita mía, guárdate la poesía, guárdate la alegría para ti. Yo pido que todos los días sean de sol. Yo pido que todos los viernes sean de fiesta. Y tampoco te pido que vuelvas rogando perdón si lloras con los ojos secos y hablando de ella. Ay, amor, me duele tanto. Me duele tanto. Que te fueras sin decir a dónde. Ay, amor, fue una tortura perderte. Yo sé que no he sido un santo, pero lo puedo arreglar, amor. No solo dependí del hombre y no me excusas, vivo yo. Solo de errores aprende y hoy sé que es tuyo mi corazón. Mejor te guardas todo eso, te perras con ese hueso y nos decimos adiós. Estás otra vez, estás otra vez. Estás otra vez, estás otra vez. Te puedo pedir que el invierno perdone un rosal. Te puedo pedir a los olmos que entreguen peras. Te puedo pedirle lo eterno a un simple mortal y andar arrojando a los cerdos miles de perlas. Ay, amor, me duele tanto que no creas más en mis promesas. Ay, amor, Es una tortura. perderte. Yo sé que no he sido un santo, pero lo puedo arreglar, amor. No solo dependí del hombre y no me excusas, vivo yo. Solo de errores aprende y hoy sé que es tuyo mi corazón. Mejor te guardas todo eso, te perras con ese hueso y nos decimos adiós. Dámelo. No te bajes. Oye, negrita, mira, no te rajes. De lunes a viernes tienes mi amor. Déjame estar a mí que es mejor. Oye, mi negra, no me castigues más porque allá afuera de ti no tengo más. Yo solo soy un hombre arrepentido. Fui como el ave que vuelve a su nido. Yo sé que no he sido un santo y es que no estoy hecho de cartón. No solo dependí del hombre y no me excusas, vivo yo. Solo de errores aprende y hoy sé que es tuyo mi corazón. Ay, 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 todo lo que he hecho por ti, una tortura perderte, me duele tanto que si así sigues llorando, perdón, yo ya no voy a llorar por ti. BGFM. Silence at the sea, a sweet inferno.
freaking bad by all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shining lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Give Travi a wish list. I'd probably pull an Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here, let me have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travis Claus minus the ho-ho. Get it? I'll probably visit with Katrina here, and damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have my own theme music. Every time I close my eyes, What you see, bro? I see my name in shining lights. Oh yeah, a different city every night. I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. When I'm a billionaire. I'll be playing basketball with the president, dunking on his delegates, and I compliment him on his political etiquette. Toss a couple million, the air just for the heck of it, but keep the 520s and bins completely separate. Yeah, I'll be in a whole new tax bracket. We in recession, but let me take a crack at it. I'll probably take whatever's left and just split it up, so everybody that I look can have a couple bucks. And not a single tummy around me would know what hungry was, eating good, sleeping soundly. I know we all have a similar dream. Go in your pocket, pull out your wallet, put it in the air and sing. I wanna be a billionaire, so freaking bad. Buy all of the things I never had. Buy everything. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. What up, Oprah? Oh, every time I close my eyes, What you see, bro? I see my name in shining lights. Oh yeah, a different city every night. I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. When I'm a billionaire. I wanna be a billionaire, so freaking bad. De la cele mai noi știri până la cele mai bune hituri. DGFM e Music Radio, cea mai tare combinație de știri, muzică și entertainment. Ca să știi. We go together, better than birds of a feather, you and me. We can change the weather, yeah. We can feel the heat in December when you found me. I've been dancing on top of cars and stumbling out of bars. I follow you through the dark, can't get enough. You're the medicine and the pain, the tattoo inside my brain, and baby you know it's obvious. I'm a sucker for you. Say the word and I'll go anywhere blindly. I'm a sucker for you. Yeah. Any road you take, you know that you'll find me. I'm a sucker for all the subliminal things no one knows about you. About you, about you, about you. You're not typical me, break my typical rules. It's true, I'm a sucker for you. Yeah.
scars and stumbling out of bars. I follow you through the dark, can't get enough. You're the medicine and the pain, the tattoo inside my brain. And maybe you know it's obvious, I'm a sucker for you. Yeah. Say the word and I'll go anywhere blindly. I'm a sucker for you. Yeah. Any road you take, you know that you'll find me. I'm a sucker for subliminal things. No, I know about you, about you, about you, about you. Make my typical me, make my typical move. It's true, I'm a sucker for you. I'm a sucker for you. DGFM. It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me. And I can't take it no more, it's 100 degrees. I got 1 foot out the door, where are my keys? 'Cause I gotta leave, yeah, in the back of the cab. I took the drive ahead of time, get me the fast. I got your body on my mind, I want it bad. Ooh, just the thought of you gets me so high, so high. Girl, you the one I want to want it. And if you want me, girl, you got it. There's nothing I know I wouldn't do, I wouldn't do, just to get up next to you. Girl, you the one I want to want it. And if you want me, girl, you got it. There's nothing I know I wouldn't do, I wouldn't do, just to get up next to you. Just to get up next to you. You open the door, wearing nothing but a smile, fell to the floor. And you whisper in my ear, baby, I'm yours. Ooh, just the thought of you gets me so high, so high. Girl, you the one I want to want it. And if you want me, girl, you got it. There's nothing I know I wouldn't do, I wouldn't do, just to get up next to you. Girl, you the one I want to want it. And if you want me, girl, you got it. There's nothing I know I wouldn't do, I wouldn't do, just to get up next to you. Just to get up next to you. Just the thought of you gets me so high, so high. And just the thought of you gets me so high, so high. You're the one I want to want it. And if you want me, girl, you got it. There's nothing I know I wouldn't do, I wouldn't do, just to get up next to you. Girl, you're the one I want to want it. And if you want me, girl, you got it. There's nothing I know I wouldn't do, I wouldn't do, just to get up next to you. I would do anything just to get up next to you. Anything and everything just to get up next to you. Just to get up next to you. Get up, get up. Frică de tine, cine are grijă? Cine te-a lăsat singură prin lume? Eu te știu de când erai mică, când încălcai la grădiniță pe urme. Hei, frică, m-ai dus la prima zi de școală, când credeam că mă sufoc de tot. Dar m-ai lăsat de unul singur, că tu în curtea școlii aveai prieteni
trezesc. Copile, visează tu, nu lăsa acum umbrele din jurul tău să-ți fure lumina. Cântă tare și când eu nu-l adun seama, întunericul ce vrea să-ți fie azi mamă. Copile, visează tu, nu lăsa acum umbrele din jurul tău să-ți fure lumina. Cântă tare și când eu nu-l adun seama, întunericul ce vrea să-ți fie azi mamă. Frică, te știu din fața blocului, când număram de miercuri până vineri. De tine mă ascundeam din august până în mai, pentru că cu frica nu se joacă nimeni. Atunci îmi amintesc că m-am îndrăgostit de fata din prima bancă, prima clasă. Doar că n-am apucat să-i spun nici până azi nimic, pentru că frică, tu erai geloasă. Noi ne puneam în pat când voiau ei, dar ei nici până acum nu-mi povestesc. Îmi citeam în cap de unul singur, doar să mă prefac că mă trezesc. Copile, visează tu, nu lăsa acum umbrele din jurul tău să-ți fure lumina. Cântă tare și când eu nu-l adun seama, întunericul ce vrea să-ți fie azi mamă. Copile, visează tu, nu lăsa acum umbrele din jurul tău să-ți fure lumina. Nu lăsa umbrele din jurul tău să-ți fure lumina, la fel nu lăsa vremea de afară să-ți influențeze starea de spirit, aș spune eu. Chiar vorbeam cu colega Alexandra Grigorița adineauri că nu e cea mai bună vreme și e o vreme așa apăsătoare, aș spune, mai ales că e înnorat, parcă nu-ți vine să faci mare lucru, ai sta în casă, dar am conchis că dacă nu lăsăm să ne influențeze vremea de afară, tare bine e și aș spune că așa ar trebui să gândim. În rest, întorcându-ne la piesa lui Spike cu Maria Frica, mi se pare că e un subiect despre care nu prea s-a cântat până acum, mai ales în mainstream-ul românesc, și mă bucur tare mult să aud pe radio o piesă atât de bună și cu un mesaj atât de deep, de interesant, care poate schimba inclusiv mentalități. Alexia două linii, imediat în playlistul DGFM vină și Pedro Casanova, Selfish Love și Chețai. Chiar acum, Gabriela la DGFM, ca să știi.
Facebook. Ca să știi.
plan. Tell JK that I'm still rolling, yeah. Tell Russell I'm a rap, yeah. Bust that gang. Ain't nobody messing with the gang. Might take a fly out for the weekend, yeah. And go cause I can. Go low, everybody get low. Had a couple hits and a couple solos. Now I got a couple Brits and a couple mobiles. Drop past out, everybody loco. I was dropping off the man them with a polo. Now with the man them at the polo. I can make a honey give away a last rolo. And I stay show, yo, you know how it goes. What the girls like. Me, man of the year, I'm fleeky. Had a couple man won't be me. Them man can't be T. Tell them only winners are allowed. No diggity, no diggity out. I was getting blows before girls were putting out. Told them I was gonna blow back when I was in the south. Go low, everybody go low. Said she want me, she don't want a Coco. So I made a single back that she want my loco. And I got a Merc, I ain't got a Volvo. Used to have a black, lucky used to Roco. Now everywhere I go, people want a photo. I can make a honey, give away a last solo. And I stay show, yo, you know how I roll. What the girls like? Pick me up in the Benz. I like cruising around the West End. No Netflix and chill, that's dead. Every day you ride with your friends. I don't need your money for my rent. I'm an 8 or a 9, I'm a 10. Call to your Wi-Fi again. All I ever needed was a plan. Tell JK that I'm still rolling, yeah. Tell Russell I'm a rap, tell Russell, yeah. Bust that gang. Ain't nobody messing with the gang. Might take a fly out for the weekend, yeah. And go cause I can. Go low, everybody get low. Had a couple hits and a couple solos. Now I got a couple Brits and a couple mobiles. Drop past out, everybody loco. I was dropping off the man them in a polo. Now with the man them at the polo. I can make a honey, give away your last rolo. And I stay show, yo, you know how it goes. What the girls like. I know what boys like. I know what they want. I know what boys like. I know what they want. I know you want the good thing. I know what boys like. I know what they want. DGFM. Yeah. I hope your lips don't lie. You're a fighter, I'm the fire. Make you fall in love in a minute. You're a leaver, I believe you. Tell me that you don't do commitment. You say it's not real, but you're really close. Don't know how you feel, but baby I know you know how it's supposed to be. One, you're mine. I can tell your lips don't lie when you kiss it right back. Oh my God, I can tell your lips don't lie. Lips don't lie, la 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 la. I can tell your lips don't lie. You're quick, I do it slow, but then I'll let you drive past the limit. It's difficult, I know, but I'll make you come fast in a minute. Bet you at 12, guess until 1, at least 2, but we're not drunk, so I know it's real. And baby, I know you know how it's supposed to be. One, you're mine. I can tell your lips don't lie when you kiss it right back. Oh my God, I can tell your lips don't lie. Lips don't lie, la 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 la. Don't lie, la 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 la. Lips don't lie, la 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 la. I can tell your lips don't lie.
treated you like a friend, so you felt comfortable. I treated you like a tenant, now I'm a dog to you. Told me your secrets, show me your phone. No, I wanna make your business my business, don't tell me lies though. And it's that when you found me, my heart was so cold. I was up, left you down just like a yo-yo. I was around, hard to control. I left you so long. You're mine. I can tell your lips don't lie. When you kiss the right back, baby. Oh my God. I can tell your lips don't lie. Lips don't lie. Lips don't lie. Lips don't lie. I can tell your lips don't lie. Lips don't lie. I can tell your lips don't lie. BGFM. Bella, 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 ooh, bella, ooh, bella, ooh, bella, ooh, bella. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient méfie-toi cette fille-là. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient méfie-toi cette fille-là. C'était un phénomène, elle n'était pas humaine. Le genre de femme qui change le plus grand délinquant en gentleman. Une beauté sans pareil, tout le monde veut s'en emparer sans savoir qu'elle les mène en bateau. Hypnotisée, on pouvait tout donner. Elle n'avait qu'à demander, puis aussitôt on démarrait. On cherchait à l'impressionner, à devenir son préféré sans savoir qu'elle les mène en bateau. Mais quand je la vois danser le soir, j'aimerais devenir la chaise sur laquelle elle s'assoit. Pour moi que ça, à moi que rien, juste une pierre sur son chemin. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient méfie-toi cette fille-là. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient méfie-toi cette fille-là. Oui, c'est un phénomène qui est monté nos rêves. Cette femme était nommée Bella la peau dorée. Les femmes la haïssaient, toute la jalousaient, mais les hommes ne pouvaient que l'aimer. Elle n'était pas d'ici, ni facile ni difficile, synonyme de magnifique, assez pire que des disciples qui devenaient vite indécis. Tremblant comme des feuilles, elle te caressait sans même te toucher. Mais quand je la vois danser le soir, j'aimerais devenir la chaise sur laquelle elle s'assoit. Pour moi que ça, à moi que rien, juste une pierre sur son chemin. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient méfie-toi cette fille-là. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient méfie-toi cette fille-là. Allez, fais-moi tourner la tête, tourner la tête, rends-moi bête comme yep, bête comme yep, je suis l'ombre de ton yache, l'ombre de ton yache, fais-moi tourner la tête, tourner la tête, fais-moi tourner la tête, tourner la tête, rends-moi bête comme yep, bête comme yep, je suis l'ombre de ton yache, l'ombre de ton yache, fais-moi tourner la tête, tourner la tête. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient méfie-toi cette fille-là. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Metrijim Bella la DGFM 16 și 48 de minute. Fix așa cum vreau să îți urez și eu ție, să ai în continuare o zi bella, bellissima, să-ți meargă bine, să ai un weekend minunat în continuare, să nu uiți să te odihnești, să te relaxezi. Gabriel Cândea sunt eu și îți mulțumesc că ai fost cu mine și astăzi. Până data viitoare, nu uita, ca de obicei, recomandarea e să rămâi pe DGFM ca să știi. No te va a tratar como yo, no te va a besar como yo, no está tan rica así como yo. M-am dus în loc în care fericirea e de ajuns. Ai dus cum ai suferit, bam, bam, bam. Kiss me
colder than your shoulder when you're dragging me along like you do. Like you do. And then you switch up with no warning and you kiss me like you want it. How rude, how rude. But I kinda like it anyways. I don't mind if this is gonna take a million days. I know you'll come around to me eventually. If you sit back, relax, enjoy my company, my company. Once you know what my love's gonna feel like, nothing else will feel right. You can feel like moonbeam ice cream, taking off your blue jeans, dancing at the movies, 'cause it feels so mystical, magical, oh baby. 'Cause once you know my love is so mystical, magical, oh baby. 'Cause once you know my little heart to get, baby, I wanna give you the world. Not saying you gotta chase me, but I wouldn't mind it if you gave me just a little bit of something we can work it with. But all you do is push me out. But I like it anyways, 'cause I think I'm getting closer to you every day. I know you'll come around to me eventually. Just sit back, relax, enjoy my company. Oh baby, trust me. Once you know what my love's gonna feel like, nothing else will feel right. You can feel like moonbeam ice cream, taking off your blue jeans, dancing at the movies, 'cause it feels so mystical, magical, oh baby. 'Cause once you know my love is so mystical, magical, oh baby. 'Cause once you know. Mystical, magical, baby, it's mystical, magical. Please welcome Maroon 5. DGFM, ca să știi. I need more hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Run that backwood, babe, and play me close. 'Cause girls like you go around with guys like me till sundown. When I come through,
6:45. Baby, I'm barely alive. Maybe you're taking my shit for the last time. Yeah. Maybe I know that I'm drunk. Maybe I know you're the one. Maybe I'm thinking it's better if you drive. Cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah. Not too long ago, I was dancing for dollars. No, it's really real if I let you be my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. But every other girl you meet is fugazi. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, Cardi. Come and rev it up like a Harley, Harley. Why is the best crew always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light, stop, stop. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more white horses and carriage. I need you right here, cause every time you fall, I play with this kitty like you play with your guitar. Music Radio. Music Radio. DGFM. Ai dă o fugă până la mare, dar prețurile de la pompă te țin pe loc? Cu Volkswagen îți faci planuri, nu calcule. Ia-ți Tiguan plug-in hibrid sau Tayron plug-in hibrid și nu mai depinzi de carburant. Ai autonomie electrică performantă și 204 cai putere să ajungi acolo unde inima îți cere. Solicită un test drive la orice distribuitor Volkswagen și află ce model ți se potrivește. Detalii pe oferte.volkswagen.ro. Volkswagen. Orice plan are muzica lui. Dacă planul e să meșterești cu spor, la Dedeman ai polizor unghiular Panzer 850 de W la doar 129 lei. În plus, cu ING Credit Card plătești în 6, 9 sau 24 de rate fără dobândă în funcție de valoarea achiziției. Detalii pe ing.ro sau în orice ING Office. Dedeman, dedicat planurilor tale. Deficit de enzime? Chebenenzi are 8 enzime digestive și simeticonă care sparge bulele de gaz. Fii enzimatic pregătit. Acesta este un dispozitiv medical. Citiți cu atenție prospectul. Trendyol e House of Trends, locul unde se nasc toate trendurile. Începând cu 6 mai, bucură-te de până la 70% reducere la milioane de trenduri în fashion, home and deco, electronice și multe altele. Tu ești gata să dai trendul vara asta? Se aplică termeni și condiții. Astăzi, pe DigiSport 1, Universitatea Cluj se duelează cu Rapid în Superliga, în direct de la ora 21. Iar mâine, Barcelona și Real Madrid te invită la o nouă ediție de El Clasico de la ora 22, în direct la DigiSport 1. Când ești plin de vitalitate, e semn că ai grijă de ficatul tău. Fortificat Forte conține o concentrație mare de colină care contribuie la detoxifierea și regenerarea sa. Îl susține și protejează. Ficat fortificat cu Fortificat Forte. Acesta este un supliment alimentar, conține fosfolipide esențiale. Nu depășiți doza zilnică recomandată. A nu se lăsa la îndemâna copiilor. Acest produs nu înlocuiește o dietă variată. Citiți cu atenție prospectul și informațiile de pe ambalaj. Kaufland
Kaufland ieftin și bun îți aduce prospețime la preț mic. Între 9 și 12 mai. Castraveți Fabio 1,99 lei bucata. Turdulan, pulpe inferioare de pui 16,99 lei kilogramul și Heineken pachet de 6 la 0,5 litri 26,99 lei. Kaufland, ieftin și bun. Mai mult stil la un preț mai bun. La Motivo, reduceri de până la 25% pentru cumpărături de minimum 429 de lei. Rochii care atrag priviri, genți care completează look-ul, costume perfect croite și pantofi care definesc stilul. Profită de ofertă până pe 13 mai pe site și în aplicația Motivo. Marcel, vine mama! Indiferent la ce sau la cine ai tu alergie, Rinxil HA cu xilometazolina, acid hialuronic și apă de mare ține sub control simptomele de rinită alergică. Acționează în 5 minute cu efect de până la 10 ore. Rinxil HA. Aceste medicamente conțin xilometazolina. Citiți cu atenție prospectul. Medicamentele expirate și sau neutilizate se consideră deșeuri periculoase. Pentru a fi pregătiți în situații de urgență, consultați site-ul www.fipregătit.ro. A fost ora 17, Alexandra Grigoriță este în studio cu știrile DGFM. Salut, Alexandra! Bun găsit, este risc de inundații în 22 de județe, hidrologii au emis cod galben. Aeroportul